2, 3, 4, 5. 5 ori 20. 5 ori 25. E 20 ultima. Da, 25. 100, 100, 200 și 120. Așa de aici jos? Da, să vad discul ăsta. Da, 25. Deci, 1, 2, 3, 4 de 25, 100. Cu 20, 120 pe o parte. Cu încă 120, 240. Aparatul. Dănuț. Gambele de fier. Două, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hai mă, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, bine Dănuț, bravo, bravo mă, alea da picioare, alea da picioare și gambă, ia-te-ne o gambă, oi, oi, hai să facem, ia de te întoarce cu spatele, super, Haide.